Mă aflam în Biserica Elim din Viena, Austria. Tot programul a fost bine organizat. A cântat un grup de frați, apoi corul mare, iar frații slujitori ai cuvântului au căutat să împartă drept cuvântul adevărului. Totul a fost minunat, cum zice cuvântul. Ce plăcute să-l cuiască frații împreună, căci acolo dă Domnul binecuvântarea. Apoi a cântat grupul de surori o cântare tare frumoasă, spre slava lui Dumnezeu. Deodată am simțit cercetarea Duhului Sfânt și mi-am plecat capul în jos, simțind că Domnul are ceva de lucrat. A apărut o vedenie lângă grupul de surori care cânta. O solie a Domnului s-a dus în fața surorii ce conducea grupul de surori și i-a zis: dacă vrei să faci o slujbă în casa Domnului și vrei să fii răsplătită pentru efortul depus și dacă vrei să aduci o jertfă de laudă pe altarul Domnului, adu-o în așa fel ca să poată fi primită sus. Nu te înfățișa în ținuta aceasta în fața Domnului, că îl necinstești pe Domnul prin îmbrăcămintea ta și fumul jertfei de laudă nu se ridică sus, ci se împrăștie în jos, ca fumul jertfei lui Cain. Adu-ți trupul tău ca o jertfă vie pe altar și lasă ca chipul meu să se oglindească în ființa ta. M-am înfiorat, m-am uitat mai atentă la sora care conducea grupul, să văd ce nu-i plăcea Domnului în ținuta ei. Nu aș vrea să fie ca o vorbire de rău, ci lucrul care nu-i plăcea Domnului să ne slujească nouă ca învățătură, să nu facem și noi același greșel. Sora avea o rochiță cu un decolteu destul de mare și nu avea mâneci la rochiță. Când ridica mâinile și conducea grupul, îți venea să privești în altă parte. După ce s-a terminat adunarea, i-am zis surore mesajul și s-a bucurat că Domnul a sfătuit-o. A zis că nimeni nu a avut îndrăzneala să-i spună că lucrul acesta nu-i plăcut Domnului și a zis că mulțumește Domnului că a sfătuit-o, că ea vrea să facă lucrarea spre lauda lui, ca să primească răsplata de la el și va căuta de acum înainte să se îmbrace cuvincios. M-am bucurat și eu de atenția ei la sfatul Domnului, că nu s-a supărat cum fac unii care zic că Domnul nu are nimic cu îmbrăcămintea mea. Domnul nu se uită la haine, ci Domnul se uită la inimă. Îl rog pe Domnul să o binecuvinteze pe soră, să laude pe Domnul în continuare și aici și sus în cer. Deci, scumpe surori și frați, noi găsim multe exemple în cuvântul Domnului, în Geneza 35, 2 și 3, căci Iacov a zis casei sale: curățați-vă și schimbați-vă hainele, ca să ne sculăm și să ne suim la Betel, căci acolo voi ridica un altar Dumnezeului care m-a ascultat. Apoi în 2 Samuel 12 cu 20, David, după ce a murit copilul cel mic, s-a spălat, s-a uns și a schimbat hainele, apoi s-a dus în casa Domnului și s-a închinat, iar în Evanghelia lui Ioan 21 cu 7 spune că Petru, când Domnul Iisus a apărut pe țărmul mării, și-a pus haina pe el și s-a încins. Apoi s-a aruncat în mare. Din respect pentru Domnul, s-a îmbrăcat și s-a încins. Deci, din cuvântul Domnului, vedem că pentru a-L întâlni pe Domnul, nimeni nu se putea duce oricum. Iar din vedenile date, înțelegem că și Duhul Sfânt adeverește acest lucru. Celor ce iubesc pe Domnul, nu li se pare greu a se smeri cât de mult și în inimă, dar și în îmbrăcăminte. Avem exemplul lui Ahab, căci Domnul i-a spus și a vestit pe deasupra asupra casei lui prin profetul Ilie: Ahab și-a rupt hainele și-a pus un sac pe trup și-a postit. Atunci Domnul a zis: pentru că s-a smerit înaintea mea, nu voi aduce nenorocirea în timpul vieții lui. 1 Împărați 21, de la 27 la 29. Domnul vede când omul se smerește și se îndură de oameni după bunătatea lui cea mare, după cum scrie în 1 Petru 5:5, căci Domnul stă împotriva celor mândri, dar celor smeriți le dă har. Domnul să ne ajute pe fiecare să ne smerim, căci smerenie este loc destul până la ieslea Domnului Iisus.